So, Trailblazers, welcome back. Data trecută ați început să faceți pregătirile pentru a pleca în misiunea voastră pe care Momoca v-a dat-o și Meteor, de a găsi The Last Guardian of the Blue Flame of Yaldir and the Blue Flame, care se pare că a fost luată din The Shrine of the Flamebringer în urmă cu ceva timp, câteva luni probabil, și a fost relocată după viziunile lui Momoca și după viziunile lui Orion în vest la câteva zile de Still Snow, in a cavern system known as the Hoarfrost Caves. V-ați curățat casa, ați făcut curățenie în noul vostru sediu în Stregana, you bonded, ați plâns după Gregor și v-ați făcut bagajele și v-ați început călătoria de o săptămână înspre The Hoarfrost Caves. Uneventful, doar că în apropiere de Still Snow ați văzut că numărul soldaților a crescut semnificativ de când ați fost ultima oară în zonă. Mai precis, soldați from the Izo family. Iar în momentul în care ați ajuns în apropierea la zona care a fost marcată pe hartă as the Hoarfrost Caves, de asemenea ați început să vedeți soldați roaming in the wilds. Folosind pe Kyo as a point guard and Orion's new abilities that were granted to him by the Earthly Star Relic Weapon, ați început să vă apropiați din ce în ce mai mult de intrare și ați văzut că intrarea de la The Hoarfrost Caves este păzită de knights, donning armor and the blazon of the Izo family, inclusiv one of the Blue Knights that has these glowing runes engraved on his sword and armor. Iar Kyo, Orion și Echo ați îndrăznit să vă apropiați mai mult ca să vedeți, să aveți așa un general grasp of the area și să vedeți că un număr semnificativ de knights păzesc intrarea. De asemenea, Orion și Kyo ați reușit să descoperiți că în the opposite side of the terrain, in the bushes, de fapt în copaci, sunt two individuals that are hidden from sight and that are keeping a lookout for intruders. So they are all actually guarding the entrance and keeping a lookout for intruders. Și de aici o să continuăm. So the curtain opens and the stage is yours, Trailblazers. What would you like to do? Întrebare. They are guarding the entrance like it's something normal, but are they expecting anyone? Is it like they're expecting us, looking for some, or just like normal-ish? Like normal, or are they very focused? From un perception check and an insight check, te rog. Were they expecting us? Did they know we were coming? Perception. Ooh, nice. Okay. So, având în vedere 20 perception și 16 insight, pot să-ți spun că they are all information. They don't look like they are on edge. Sunt foarte pe fază. They are looking for someone, something. It looks like they are expecting something to happen or someone to come. Deci sunt destul de pe fază. Toți se uită și sunt foarte ceva de genul ăsta, foarte agitați, foarte cumva pe fază. Deci da, așteaptă pe cineva. Ok. Suntem invizibili noi trei, din câte eram invizibili. Sunteți invizibili, da, și aveți și Nightshade-ul de la Orion. De asemenea, am uitat o chestie de-a trecut așa de fluff. În momentul în care castezi Nightshade, se creează area asta, cupola asta de... It looks like a shadowy veil from inside, ca și cum vă uitați through a shadowy mist
și sunt stars and planets and constellations everywhere around you. Voi din afară, restul, nu vedeți chestia asta. Pur și simplu ori dispărut, nu-i vedeți. Invizibil. Și invizibil și de la Nightshade nici măcar nu lăsați urme pe zăpadă sau chestii de genul ăsta. Că ar fi culmea că nu lăsăm urme, dar se vede de fapt un fum negru și... Nu. Așa percepeți voi. Voi din exterior vedeți, dacă știți și în Harry Potter că avea cloak-ul și vedea așa în exterior, dar era pattern-ul cloak-ului. Ceva de genul ăsta. Voi vedeți așa constelații și shadowy mist. Dar Ok. cei din exterior nu And văd. Kyo gathered us here. We are all somehow Da. together. We know we are Da. close by. Okay. Puteți să If we și can, vorbiți, like, că se pare că sunetul nu merge. Also it silences your voice. Adică că you can whisper and it's ok. Nu, you can shout. Dacă țipați, clar vă aude, da. After a few moments, I wanted to be sure that these are this is all of them. There's no one else is hiding and all of that. And I will say to Oryo and Kyo, we should probably let the others know this. They are more prepared than I expected, so this will be a challenge. Time to warm up. In my vision, you do remember that I saw that at some point we were fighting and someone else ambushed us, so we should be prepared for anything. We might get some more unexpected company. I don't remember the figure, I just remember that they cast some kind of magic and overwhelmed us. All right. Well, good to know. We should go back to the others though. Kyo zice că you two remain here. I'm going to go tell the others what the layout is and what we are supposed to do. I suggest that we take out those two hunters, magic hunters. If we could somehow split and Yes, they can move at the same time. those of us who are invisible like this can take them out and surprise them, flank them, and the rest of the more brave ones, they can go But inside. what about, shouldn't we take care of these first, the first ones here in front? Zice Kyo, well, we are going. We should do a coordinated attack at the same time. Take them by surprise. For example, the Dark Knights and the Reaper and Aegon, Kerabus. Că va ști pe nume. Kerabus and Aegon could attack the two in the front at the same time as we attack those two in the back. So we can do that. Right. Myself and Orion can also strike from a distance, so we could also get closer, but not too close. And then, in the middle of the chaos, we can attack the ones gathered in front of the cave. All right. Well, we shall wait for you here. Kyo, darling, go and tell the others and bring them here, I guess. Ok, so Kyo o să vină în spate la voi și n-are rost să tot facem un dute vino din ăsta. What's the plan? Când ai zis de Witch Hunter, nu ai zis că specializați să se bată cu... Magic users. Magic, da, cu wizard. Wouldn't the Dark Knights be better against them than the Night? Yeah, but they're further away. Can't we flank? Nu avem pe unde să ocolim? Teoretic, ba da. Chiar Kerabus, știi, și dacă trebuie un body în față, pot să stau eu și Arda și Kerabus să... Dacă tot am făcut time skip-ul și așa, could I assume I have one of my Da. Eggy friends summoned already, da? Da, pe cine vrei să summonezi pentru... Garuda să fie. Ok. Că și eu mi-am pregătit spellurile pentru ziua asta. Păi da, dar eu în fiecare dimineață, teoretic, știi, trebuie să... Zarul ne-a dat data trecută, deși le-am dat când am pornit. Puteți să dați reroll, dacă e, da.
Să dăm reroll acum? Da, puteți da un reroll acum dacă e, da, că n-am apucat data trecută. Ok. Pentru ăla. Pentru eco stuff. Oh, wow. Ăsta. Yeah. Wow, suntem așa de tari. Este atât de fain. I can still make good use of this. Don't worry. You're good, dar eu și nici ele nu știu ce facem cu astea, da. Eu nici jucul am dat. 6 De ai dat. 6. Bă, decât să dați un 1 pe un, Mhm. pe un ability check sau saving throw. No, bine, de fapt nu e automatic fail, dar totuși e mai bun 6 decât un 1, de exemplu. Alright. Listen, if we know that the witch hunters are good against magic users, then yes, maybe. How about Arda and Kerberos go out of the map, and get as close and stealthy as they can. Arda, we can help her maybe be a bit more stealthy. She's Văd un pic la She's Pass Without in heavy the armor. Trace. right. She's in heavy armor, Arda. Plate armor chiar. So maybe we can help make her a bit. Maybe I a can bit. go with Arda and with the help Yeah. of my Yes, or that. ability. And then the rest of us, you're like hard to put this. We can split and get these ones in front, and then with some sort of signal, maybe Kyo can make a bird. Kyo zice că I also have Pass Without Trace on me, on the spell that lets us be more He stealthy. can go with Kerberos or Arda. I can go with them to the other side. I'm also a bow user, and a dagger user, so I can go melee or range, regardless. Yeah. Și oricum acolo e mai sus, nu? E un pic mai sus. Da, e mai sus, da. Deci trebuie cineva care să poată să și vină jos. Kyo zice că Sau să fie ranged. as long as you are with me, it doesn't matter if... Kerberos is good at. Zice Kyo că I have an ability that as long as you are with me, such difficult terrain would not disadvantage you. Then Kyo should go with Arda because she needs it. She's in heavy armor. Orion can go with Kerberos, and then the four of them shall be somewhere up top. We are here, and after we take care of these two, and they take care of the witch hunters, together then we jump in the soup. It's like a bowl. Get it? Vă blocați. De ce vă blocați la mine? Alo? No one is laughing. All right. Este mult. Which is possible. Can you do that, Kerberos? Are you capable? Alo? Ce se întâmplă? Doamne. Take care of them like No. Okay, this is weird. pe 1 să fie 2 aici, 2 aici. Pe aia noi ne împărțim aici. Cât suntem în jur atunci, dacă suntem Am 3? 4 cu summonul aici. 7, 5, 1, 2, 3 cu summonul aici. Guys, mă auziți? Da. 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 Ok, îmi sacadează foarte tare, nu Ne știu ce se auzi? întâmplă. Super mega sacadează, nu știu de ce. I would like mention though that my attacks, as you all know, are really powerful but also loud. So we really need to coordinate them. And aging as well. Like, so I mean, Garuda. Guys, mă auziți? Mr. Garuda is. Da. So, Voi să știți că orice Da. vorbiți nu se înregistrează. Că nu merge mie în netul sau ceva cum trebuie, nu știu ce se întâmplă. shit. Ok. Nu știu ce zicea, unstable
internet connection. Vă la mine? Nu. M auzit? Da. Acum văd că e ok, cred. Ia, poți să punește? Pornește, dar nu se mișcă foarte... Acum? Acum e ok. Da. E bine? Da, da, e ok. Na bun. Da, da. Deci nu știu ce ați vorbit Vezi. și nu-i pe registrare ce ați vorbit. Tot aceeași chestie. Dacă ne sincronizăm, cât Plan. de bine putem. That's the important thing and get them as fast as we can. Ok, so... Do you want to jump them or Jump at them, yeah. Snipe them. If we can take them out fast enough before they realize what hit them, they won't have time to reorganize and call for it. can Kyo do bird calls? I can do many calls. Whatever you wish, I can do. Iar se blochează. No, minion. For flanking people, jump them so we can jump into. Mhm. Da, nu știu ce are. Kyo zice că da, poate să facă bird calls, beast calls, whatever. Mhm. Ryan, you said you can make Arda's armor silent as she walks. Deci dacă merge cu Kyo, zicea They că can use snipe. As long as Well, you what's stay the near deal? me, as long as you stay near me, you will be able to be silent and not leave any traces. If you're worried Arda's armor will give people away, I can go with Kyo, because my armor is pretty silent. Or you can go. Right. And Arda can stay here with us, with me and Orion, with me and Agin and his Garuda, and then we can jump these two. When The să plan is ajungeți to take să the ajungeți two până spus, da. quietly. Take them out quietly, right? No. That's the plan. Sincronizat, ferit deodată. Pe toți patru ăștia este. We take them by surprise and flank them and cause disarray. Eu o să vin aici, așa. Și doi pe ăștia de sus, câte doi pe ăștia de sus și noi de trei venim pe ăștia de jos până să avem o rundă din aia în ăsta și după aia vedem cu restul, ne descurcăm după aia cu restul. It's a bowl, e sub bowl, jump there. Da, e prime fireball stuff acolo. Aha. Sincer, foarte sincer, eu zic ca tu, Eco, să nici nu-i bagi seama pe ăștia de din față. Păi Agin ce Deci, sare dacă, păi nu, eu cu Garuda am zis că luăm pe ăsta din stânga și Arda se descurcă, mă gândesc, cu unul, ăla din dreapta și da, tu poți să te duci direct pe centru să... Da. You can look Reno. I will take Garuda. Atunci, then I will take Kyo and attempt to take out one of the ones on the side. Da, deci mă duc eu cu Orion. Da, și tu cu Orion. Stânga sau dreapta? Știi? Una dintre ei Deci, și... stați, nu era vorba că merge Kyo sus. Ba da, Da. Kyo cu Carabus. Kyo cu mine, mergem Eu am pus aici. și cu mine. And Orion with Renault. Orion cu Renault, la din dreapta. Păi, ideea era... Eu cu Renault. Și Arda rămâne jos cu Like tine a și cu double ei. envelopment. Am Ca să nu înțeles. fie ea prea gălăgioasă, să se ducă până sus prea gălăgioasă, până acolo. Ok, deci Da, ea are... Kyo încoaci, stai să vă duc, în stânga cu Carabas, da? Da. Ryan merge în dreapta cu Arda. Nu cu Arda, cu tine, Cu Reno. Cu Renault. cu Renault. Și eu tot aici vin cu... Tu acolo, Arda o să vrea să jumpuie pe ăsta din dreapta atunci și tu, Eco, te pregătești să Eco charge-ui se duce drept, să charge în față când ăștia doi sunt ocupați până ei, da. în mijlocul supei. Da, da. I mean, nu charge neapărat, n-ai fireball. You can cast fireball, right? And if not, I can cast as well next time if people are still left standing. I am invisible. I am still invisible, so I can go in the front as stealthy as I can and be in range and fireball them.
Yes, yes. I will come here or some place or here somewhere where I can see. And we wait for Kyo's For Kyo's call. signal. Yes, yes. Yes, yes. But it needs to be like a very loud signal. I mean, it's Or very vigilant. Or very like shoot something in the air. Robin. We should. We have to hear it. Sau ceva. Nu știu dacă prinde Discord-ul fluieră. Ok, bun. M-am uitat rapid și la regulile de surprise un pic. Ok. 150 feet e fireball, guys. Eu stau aici. Asta zic. Russian. Aia căutam range-ul, că nu știam ce e range-ul. Ok. So, deci dacă am înțeles bine atunci, Kyo, tu cu Kerebus, tu cu Kyo, luați frumos în partea stângă, Da. faceți o curbură și să luați the Inquisitor, the Witch Hunter din stânga, din copac. Yes. Kyo, doamne. Kerebus, fă-mi te rog un stealth check. Plus 10 la stealth. Guys, dacă pun aici fireball-ul, iau pe toți ăștia. Asta zic. Deci, perfect. Dan, biții dacă ai fireball și tu. Păi... Și... ți-o trimit pe Garuda pe ăsta primul, da. Yeah. We can double fireball that shit, yeah. Ok. Asta nu dărâmați poate. Ok, stai că și Kyo are și dublu proficiency în stealth. Ok. A dat și el în 28, destul de prost, da, 28, ok. Ok, so Kyo, invisibil. Oh, wait, I don't have fireball, what? No, I have fireball. Tu n-ai fireball, cred. So Kyo, ținându-te de tine, te ghidează cumva. And you ignore difficult terrain because of his ranger ability, his seeker ability. Yeah, one thing. I Yes. would like to coat my scythe in poison before we leave, if you will allow Okay, it. just normal poison. There's no other poison that I have at the moment. Okay. Just regular poison that I keep milking from the jar of alchemy. Okay, awesome. Nice. Okay. And I will also, if you will allow me, drink one of my concoctions. Yes, aveți timp să vă pregătiți. Ei doar they Da. are on the lookout. Ah, okay. Then I would also like to give some monster carnivals before they head out. Wait. Chestia e că o să primezi invisibility-ul dacă mai castezi ceva. Sau... Monster carnival is the bonus action and it's just like an inspiration. Does it? It reads my invisibility? Atâta timp cât nu ataci să nu castezi un spell, you're fine. Oh wait, I'm invisible. You have to see and hear me, so you can't see me. No. Fine, okay. Deci Okay. Leave them for later. Leave them for later. Later. Renault, te rog și Orion un stealth check cu avantaj de la Nightshade-ul lui Orion. This is so weird for me. De ce? Că ești în heavy armor și ai avantaj? Dealt with advantage. 11. 11. Ok. Și Orion 18. Ok. Wait, stai că aveți toți pass without trace, nu? Pentru Păi că nu. toată trebuie să fie lângă el în anumit range. Ai de la Kyo acum. Eu am de la Kyosh, șase. 30 feet de el. Ok. Și în același timp o să rog și pe Echo, pe Agent și o să facem și cu Arda un stealth check. Aș fi zis că lui Arda i-am fi zis să sară ea pe ăsta de aici. Din partea Eu am asta. avantaj de Îi la... ducem Eu am partea asta. avantaj, nu? De la cloak-ul ăla de Elvenkind. De stealth, parcă. Cloak of Elvenkind, let me check it. Așa ce, against stealth, for stealth checks for being discovered. Ei au dezavantaj, dar în dexterity checks made to hide. Da. Deci pot să dau cu avantaj, da? Corect. Ok, și o să dea și Arda cu dezavantaj. Dau și cu garul, da? Da, te rog. Ok. 2 failures până acum. O să iau as a group effort, toată chestia asta. Bine, Garuda! 21 stealth, she's like the wind. Știi? Must be the wind. Mhm. Ok. Aha, get it.
So, you all get ready. Kyo o să-și ia și el săgețile, double arrows, pregătit, tu, Kerebus. Ăia doi sunt copaci sus, da. Nu sunt foarte înalți copaci, ajungi în melee cu ei, cu Great Sword-ul, without an issue. Nu sunt copaci înalți. So, tu, Kerebus, cu urechile tale de viera, auzi cum se încordă lemnul din care ai făcut longbow-ul lui Kyo. As he holds it, the string pulled to the maximum. As he's getting ready to attack after you. Pena, e și el șmecher, care acolo să Slayer. Și dacă e ceva... Ah, I miss Ranger, man. Ranger was so fun. Tu... Și Arda am zis să sară pe ăsta aici. Da, tu renouți, you pull out your remembrance, you pull out the great sword, the magical great sword. You move very well in the new plate armor. It doesn't creak. The joints are so easy to move in. It's a very well crafted armor, and the magical effect is helping you be more stealthy. Și tu vezi constelațiile și stelele, tiny shooting stars around you, and you're like, is this really working? And it seems it works. Yes, nu lăsați nici măcar urme în exterior. Orice sursă de lumină din interiorul la The Nightshade nu se vede din exterior. Arda la fel, o vezi că Echo, o vezi cum își scoate Great Sword-ul, cum se încoardă de numai și se pregătește să plunge pe Knight-ul din fața ei. Aegon, you command Garuda doesn't nu face niciun zgomot, she just glides and hovers beautifully over the snow and she gets ready to attack. So, who wants to go first? We wait for Kyo's signal, right? Okay. Da, am zis că corect. Auzim toți deodată, da. Corect. Da, de fapt dăm deodată ca să Oh, fie it's- așa. Kerbus, probabil. So, yeah, just attack, guys. So, okay, stai că e prea mult. So, as you are all, Muzică. da, all get into position, Kyo waits, he says hold, și o să facă like a sparrow. Nu știu cum face sparrow, fluieră sau ceva ca o pasăre. And you know that's the signal to go. So, who's the first one to go? Hai să facem așa. Așa. Așa, zi, n-am auzit, scuze. Zi. X-Men style, slash in the neck with a scythe twice. Okay, so you țari on the boulder, you charge at the feet of this one și efectiv îl iei. Ți-am zis, e un pic mai sus, dar nu foarte sus. Like midair, slash. Okay, go for it. Ai avantaj because he's surprised. Surprised, okay. Ai vrut să Cred, nu un pic, nu știu dacă nu asta e o chestie de asasin. Nu, dar oricum erai hidden, ai avantaj. Yeah, you can roll with advantage. So, yeah. Ok, 24 to hit, 11 damage. Ok, nice. Damage. Okay. That's one attack. And let me attack again. Ok, nice. And as a bonus action, I will use. So how do you want to end his story? With 2 slashes is enough. You're killing it. Yeah. Then, as quietly as possible, Okay. precision strike in a V, and his head falls forward. Ok, deci super rapid, and his head just rolls off. Îl prins? If it would make noise, then Ok, atunci îl prins și pe celălalt. Și... No, like that, like one hand, ok. and I let princess down in the bushes. Ok, 0 nu-i sumonată, sau? Nu-i sumonată. Zero no is sumonata, no? No, zero is sumonata, but it's within me, right, for Ok. the moment. Kyo, văzând chestia asta, he adapts and he's not shooting anything. So he's just going to move and wait. And I'm right beside him, Okay, and watching hold. what happens. And hold. Okay. So next one, our Dark Knight. Oh, question, scuze, îl văd pe celălaltul. Can I possibly notice what's going on the other side? Yeah, See sure. what they're doing. Sure, știind poziția, now you see a Dark Knight
cum iasă din Nightshade. Da. I'm running. During my run, I'm using my bonus action to activate Dark Side. Dark Side. Vezi un flare of darkness as he takes his great sword and attacks a tree. And I will strike at this man twice. Am și avantaj? Da. Let's go. Ok, nice. Hit și 11 damage. Ok. We're so Ambele strong, you atacuri? guys. Pe ambele atacuri? Da, rezistă la primul atac. You impel him and then you take a second strike at him. Yeah, and that's enough. And that's enough. Okay. I want to pull him out of the tree as my first attack. And then Okay. just stab him on the ground. Nice. So you pull him out, scoate jos, you impel him. Orion, you can see this. Kerbos, și tu vezi asta. What do you do, Orion? Okay, I would like to just climb up on this tree and wait and hide Okay. in case, because I know I'm invisible, but I want to have like a vantage point when. shit Okay. goes You can down. also hold an attack if you want to. A cantrip or some sort. De fapt, aș vrea să schimb locuri cu Witch Hunter, adică să fiu eu în copac. Oh, sure. Gen... Am rupt craca două. Aba n-am rupt craca, aia a fost primul gând să rup craca. Nu, numai l-am tras jos. Ok, te urci tu atunci. Ok, să fac ceva check? No, e super ușor. Asta- E super Ești ușor. pisică, nu? Ești pisică. Yeah. Crapă. Nu, și un copil s-ar putea urca în copac. Lions can climb. Lions Copacul can ăla. climb, yeah. Ok, next one, Agent. Yes, I will prepare my. I would like to do chromatic orb on him, Ok, cu avantaj. and and as I will shoot, I will command Garuda. Now Garuda, and Okay. she will dash one, not dash, 2, 3, Se mișcă. 5, 6 here, Ok. and she will use her ability. Ok, cu avantaj Aerial și tu, slash. și tu și ea. Okay, I will. Oh, has no available uses remaining. Ăla nu-i, Shred-ul, Windblade-ul e range-ul tău. Area Slash-ul e AOE. Păi zice, a target creature within 30 feet of Garuda. Da, trebuie să fac eu o chestie că e charge. Așa. Ok. Atunci dau primul cu Agent and I will use Chromatic Orb Ok. with fire, Ok. and I will use it. Cast, yes. Oops, 18. Yeah, that's a hit. 12 damage. Ok. Nice. Okay. Ok. At the same time, Garuda comes as well. Nice. Yeah. Oh, crit Garuda. Critical, nice. And with that, you hit him with fire as she hits him with wind. În momentul în care focul trece prin vânt, dita mai explozia as this knight is just burned to a crisp. And just At the same time dies. that Arda jumped, atacul ăla din jocul Dark Knight Cycling în țar, the lead. The plunge. The plunge, basically. Yes, the plunge, Okay. dark plunge. Oh, like Ribbon, yeah. Arda se uită la Oh tine. my God, Yeah. she made Alta se uită la tine și She knows zice: the era. If you're going in, let's do this the Dark Knight way. The Blackest Night. Pe tine. Nice. So, The Blackest Night, primești Echo. Ok, 14 temporary hit points as a sphere of black and blue energy encompasses you and protects you. And then she just dashes to the ăsta, chiar dacă n-are her dark side activ, 2 strikes with her great sword. Cu avantaj. Așa.
De ce? Dai pe masă? Ce? Nu. Zarurile? Nu, de ce? Se aude? Da. Nu, sunt în aplicație, nu. Are... Ok, so they both hit. Care numai el vede, probabil, știi? So they both hit. Și damage o să fie 1, 2. Ok, and with that, with 2, câte are? Stai. 3 attacks. Uite, are 3! Are 3, da. Ok, cu asta, 3 swift and powerful strikes just disintegrates the body of this knight before her. And now, Echo, cu the Blackest Knight pe tine. Same time Yeah, I see the- her plunge. Jeez! De a rezistat. I cast fireball, a little ball, blue ball, forms in my hand. I throw it a bit, and with my cane, I baseball it right here. I cast it here and explode here. Ok, The blue fireball. ok. Yes. Wait, I can cast it like this. Am pus-o bine că n-am văzut. Mi-o închis. Am în mijloc. E ok, am înțeles, nu, îi prinde pe primele- toți. Nu știu, tot dat? Mai tot dat? Nu, s-a dat. S-a dat. S-a dat. Downloading. Ok. Ia dă? Da, uite. Downloading world data. Că trebuie să intru iarăși. Așa. 15. Bă, da, Ușor? super bine. Super bine dat. Ok, deci ăsta ia jumătate, 14. Celălalt și-a reușit și ăsta ia jumătate. Celălalt a dat chiar natural 20. Ia 14. Ăsta la și-a reușit și ăsta. Liderul cât a dat? Pentru lider ai dat deja? Nu încă. Nu. Da, liderul și-a failuit. Yes! Ok. Și și-a failuit. Stai. Ok, anyway. Da, ăștia-s morți. Bam. Ok, bun. Minus 28. Ok. So, ăștia 4 și-au reușit și liderul o failuit. Deci cei 4 au reușit. Dar, Dar tot așa mai damage. da, so, Da, the tiny blue bead of energy just impacts on the ground, explodes in this, with this blue flame, and you just see 2 of them, they are completely disintegrated. At this point, Kyo, who was holding his attack, is going to shoot his 2 arrows at the leader with his Colossus Slayer and with advantage. Ok, so cu shift Da. 27 to hit pe primul și tot 27 to hit pe al doilea, ar fi 20 cu un extra de 8. Oh my god. Stai, unde e chestia aia? Încă 28 damage. Nice! Încă 28 damage la lider. O săgeată efectiv îi trece prin gât. Încă una îi se împlântă în zona asta. And he's like falling to one knee. What is this? What is happening? My lord! Scot ăștia săbile. And let's roll for initiative. Mai sunt câțiva puleți. Am uitat cum. O să vă dau eu acum pe toți, e ok. Nu, dar de pe foaie, nu? Dacă dați la pumn, aveți acolo. Aveți acolo. Și Arda and my knights. Dacă dai pe pumn în dreapta sus. Points, dai movement și inițiativă după aia pe character sheet. Nu. Dacă dai pe pumn, ești în inițiativă, poți să dai direct pe zarul ăla de 20 și ești adăugat. Da. Sau așa. Sau așa. Nice. Ok. Și garul dai cu mine. Dau și pentru ea? Nu mai dau. Nu, ea își face tura ta. Da.
Okay, so first one is Kyo again. Kyo nu se complică. S-a făcut vizibil. He just looks at you, Kerebus. Teamwork. 2 arrows, and again, at the leader, one of the arrows. Gata avantajul, ă? Da, s-a dus avantajul, din păcate. Ok. Cloak and Dagger? This works, ok. 20 to hit. That's a hit. Încă dată 11 damage. So this one is dead. So the Eldritch Knight e mort. Nice. Cu al doilea atac. Vezi că ești pe mut, Alin. Natural 20. Ok. And this one is dead as well. Nici n-am dat begin combat. Cine a zis, my lord? Unul dintre ăștia. Dintre ăștia? Ah, Da. Lui ăla albastru. Da, lui albastru. Sau Da. ok. Da. So, Kyo trage o săgeată în the blue-clad knight and kills him, just falls down, and the runes just stop glowing. And with his second arrow, he attacks another of those knights, the guards, and kills him in the process. Now this one, e tura lui, zice Ambush! We are attacked! Și 1, 2, 3, bă, nu, 6. opriți-l, opriți! și se duce înăuntru. Dar unde e înăuntru? Stai că-l văd dintre acolo în ușă, nu ajunge Nu. prea departe. În rândul meu următor vreau să-l snake-ui pe ăla. Își dă dash. Aia înseamnă double move, intră înăuntru în cavernă. Nu-l mai vezi. Din unghiul în care ești Nu-l tu, văd. Îți fix în față, la ușă, nu-l văd. ba da, vezi că fuge, ba da, îl vezi încă că aleargă, ba da. Și nu poți să-l snipe. Până Hai să vedem, ce range ai? Hai să vedem, ce range ai? Ce range vreau am? Orice, când să ajung la el, orice. Am range de 120, am range de 150, am range de orice. Pot să... O să te și miști. O să te și miști. Da, pe aia mă și mișc așa alerga. 95? Cât e 95 cu 30? 56. Ah, ok, dacă te muți acolo, da, you're in range de 100... Am ești... 120 feet pentru Firebolt. Firebolt, ok, poți să ataci cu Firebolt-ul. Dă. Ah, 15 to hit pe ăsta? Lași așa? Or do you want to use your inspiration, care ți l-am dat data trecută? Or anything? Am inspiration! Folosesc inspiration, of course. Ce trebuie să fac? Mai dau o dată? Mi-a dat dată cu un zar de 20. ai, Nașpa. Ok, 15 deodată. is not enough, din păcate. Așa că Asta e, tragi ok, cu Firebolt-ul dar am- și nimerești intrarea de la Firebolt. peșteră, din păcate. Da. O să... Na, să fiu acolo în față și o să-i dau ca și bonus action atunci repede lui Aging, Monster Carnival. Pentru că el e aici lângă mine, aproape unde mi-s, Doamne, toate chestiile. Să-i dau Ok. așa. Selectează-l și dai apply active effect. Așa, bravo. Așa. what is that? Aging. Ai Inspiration, da. Om de 8, l-am acum, parcă? Can I snipe him? Dacă te îmbuți și tu în aceeași poziție ca ea, o să-l vezi, Da. corect? You can try to snipe him. Da. Ok. Stai că nu mai știu. Tai, cum mă duc înapoi? Control Z? Eram O să zic, my lord, aici, eram? Da. the stage Sau is aici. yours. Nu, erai mai Be sus. proud. Sau? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Până aici pot să vin. Ok, you can see him. Ai... ok. Da, e ok. Da. No, ce dai? Ai range așa mare. So, as he runs, da. Pe cât, stai să vedem, deci cam e 95 range de mine. E exact. Cât e? 5, 6. E în 85 de fi de tine. Oh, perfect. Then I would like to, să zicem că îl văd că fuge, da. And out of nothing, like, conjure a whip of sorts. Ok. And try to use basically Tasha's mind whip on him. Dar nu-l văd, deci nu pot să-l selectez ca și target. Nu contează, Dar, nu contează. You can still ok. cast it. Ok, și el trebuie să-și facă un intelligence saving throw? Intelligence, da. Hai să vedem cât de deștept e.
Și aici pot să-mi pun ceva optul tău sau nu? La damage? Nu, ăla nu-i la damage, Da. la Atac. alte chestii. Ok. Ok, so, Echo, tragi firebolt-ul, din păcate nimerești intrarea de la peșteră. Agent, you bolsters. Îi fac așa un loc, da. Da. The stage is yours, my lord? Vine Agent, he slides super cool and he just yells something in Seire acolo. Și nu mai vezi pe ăla cum începe să se blocheze, se ține de cap and he just falls to his knees and down. Yes, mă! L-ați oprit. Ok, mai Garuda. Da. Bonus action Garuda. Da. Ok, so ăsta e mort. Păi, de aici, de unde sunt eu, 30 feet, el nu e, ăla nu e în 30 feet, nu? Nu, e la limită. Păi, da, și atunci, aia e că la ăsta, tot de 30 feet zice, ok. Then Garuda just, 1, 2, 3, asta e nu, că m-am mișcat cu amândoi. S-a mișcat cu tine, nu mai e. Da, nu, n-am ce să fac, she will, Can she not dash? yeah, Adev, she can dash. Corect. Ok. Orion. O să-i zic să, go Garuda. Ok, o să atac și eu. Sunt încă invizibil, că nu am atacat până acum, deci o să dau cu avantaj. O să zic surprise și atac pe ăsta. Surprise. Ok, trebuie să... Fiecare? Da, trebuie să te poziționezi un pic. Trebuie să te poziționezi un pic, adică ar cam trebui să cobori din copac, gen, ca să-l vezi, să n-aibă cover sau așa aici. Știi? Că e sus. Pe ăsta, da, dar din copac îl ai vedea pe... Da, pe ăla l-ai vedea, într-adevăr l-ai vedea pe ăsta, da. Din Ok, copac. nu vreau să ies din copac, deci mai degrabă atunci să retargetui pe ăsta surprise. Și o să dau guiding bolt în el cu avantaj. Ok. N-ai dat cu Mai avantaj. rolul o dată când am dat cu avantaj. Da. Ok. Și mai am un plus 1 parcă ce nu-i pus de la... Corect. Corect. Ai avea un 17. Ok, deci... bun. Și un... 12 plus 8, 22. Deci da. Da, ok. So, with this, you kamehameha him from the tree and you just, efectiv, intră prin armură, vezi ca o conservă, it implodes și trece pe partea cealaltă. And you completely destroy this knight as well. Surprise! Surprise! Yes. Kerabus. Da, mai ai tu. Yeah, that Scuze. was it. Yeah. Ok, Kerabus. Oh. I will summon 0. Ok. All the players are on the stage. May the Nice. next act begin. Ăsta deja e, like, difficult. Is she smiling? În momentul în care o să unezi acum, and she's on the battlefield in the Frostlands, she's smiling. Yeah. Get him. Ok. And she will hover forward. Well, elegantly glide down, I suppose. Ok. Until she's within 30 feet. O să glide așa, știi, cred că The Mentor. Dar elegant. Just so. Ok. She's a fancy And thief. she's going to use harp on the guy. Harp, ok. Or at Nașpa. least she would like to. Oricum, cred că e out of range, că ar fi 30 feet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, and she's just barely out of range. Okay, sad. Dar e ok, no, oricum era mis. I will join her. How steep is the... Cam 10-15 feet, ceva de genul. Stai un pic, să testez, să văd un pic abilitatea lui Kyo. Poate ți rup picioarele, care a fost. I'm a rabbit man. He can jump. E ok, Ok. go for You it, ce can faci? fly? No, I can jump. Jump, exactly. Jump good. Jump good. What kind of a jump are you doing? Napine hop jump, of course. Ok. Somersault and all that jazz. Jackrabbit. Ok, so
Ok, deci stai să vedem un pic. Îți folosești move action-ul ca să sari atâta? Care-i... Da. Ok. Move action ca să ajung within 30 feet of the guy. That's the plan. Ok. Tura lui Arda. No, hold on, wait, I also attack. Because that was my bonus action to attack with wait, no, I cannot. Holy shit, wait. Nice spell. Ca action, că nu ți-ai folosit. In that case, I'm going to use a spell slot and hit the guy with Dark Ra. Ok. Vezi că ai Dark și Darkra. Cu care dai? Unul de level 1, unul de level 3. Întreb. Problem is, Mircea, I do not have Dark prepared, so it's gonna be Dark Ra. Ok. Go for it. Ok, Darkra. E dita mai conul. Ok. So, you... Cum castezi spelul ăsta? Cum? You breathe it, you slash, and just dark, shadowy tendrils emerge? Cum... That's actually not a bad idea. I spew forth dark miasma Ok. in the direction of the Dexterity saving throw? left. Mm-hmm. Yeah, that's a 4. That's a fail. Okay, and with this, you spew forth this dark, necrotic energy in a cone, and you just watch fiecare firicel de iarbă înghețată just withers away and just dies and becomes dust. You, cei care vedeți, you all watch as the snow just becomes dark and begins to, it doesn't melt, but it crumbles a bit and just becomes dark and weird and slushy as the Feroian knight just rots away inside of his armor and just dies. And with this, we are ending the combat. Was fast. Guys, amazing work. Eficient de numai. Vreau să vă spun numai ce mi-am notat aici. Mi-am zis așa, we battled the knight at the entrance of the cave using teamwork și am pus steluțe. So this is like teamwork. Yes, amazing work. You are out of combat. Nice. Q looks very impressed at you guys. And he's like, no, să coboare și el. Încetuț. Wow, Arda nici nu mi-a apucat să dea. Arda nici nu m-a apucat, vine și ea. Wait for me! Dar vine pe lângă tine Eco și îți dă una așa peste spate. Bravo, știi? Good job! Eu eram cool, încercam și să merg foarte bine și cool cu cane-ul meu prin aia și yes, well. As always, marvelous jump. Well done. Did any of them get away? We got all of them, yes? I Yes. think so. I got the Yes, one eu am who was văzut. running. Eu am văzut că Agin a luat pe ăla și eu, da. Now Yes, just pull him outside. This Yes, is hoping and- that no one heard their agonizing screams. And I would like Yes, to attach the that chain well of put. turning to the end of the scythe. Okay. And also the way that he ran right into the cave, wanting to let others know it's clear we have more company awaiting us inside. Kerebus? Including their lord. Kerebus? Zero se uită către tine și se uită către the Blue Knight and says, I hunger my beloved flesh. Dăm să mânt. If you would all do me the courtesy of turning away for a moment. Just a second. Your hungers. Just a Yes, of second. course. Can I look at this individual? Does he look like anybody in particular? Sure, you I can. would say make it quick. Îi scoți helmetul, doesn't look like anyone you know, anyone in particular. Does look very well kept. Cred că e cuvântul care caut. Did he also have the Izo Toți. symbol? Are, apropo, are un cloak foarte frumos, a white and blue fur cloak. I want that cloak, dacă e cu blue. Da, e cu albastru, beautiful, așa, și cu margine cu alb. Yes, I want the fur cloak. Ok, poți să-ți I notezi want to atunci. take the...
Poți să-ți notezi la your personal inventory. Nu uita că dacă te duci pe the landing page, ai acolo backpack-ul. Dacă dai dublu click acolo pe backpack, îți deschide I know. your personal inventory și poți să-ți treci acolo cloak-ul ăsta că l-ai. And I will take his sword. Okay, you take his... it's a great sword. And has some runes. It's beautiful. It's a beautiful great sword. It's good for the resistance effort. Corect. Okay. So you take it and you can put it inside of one of the bag of holdings, ca cu aveți două. Or Ok, puteți să vă notați, again, cine, să țineți cont de chestia asta. Și n-ați... din obișnuință aș da lui Carabas să o faci la el. Ok. Ok. Sfatul meu e să încercați să folosiți dacă e your inventory journal, ca să vă notați chestiile astea, că o să vă adune multe, ca să nu vă crowduiți character sheet-ul, dar cum vreți. Până la urmă. Ok, Zero se uită la Carabas. What's going to happen, if you allow me, Mircea, Da. is that I will extend my hand in the direction of Zero and ask Zero to join with me, and we turn into that creepy, translucent bunny with the white eyes and sharp teeth, and I, as Carabas, begin to consume the guy. Ok, so you consume him, ok. I watched. Ok. Tu dacă te uiți, restul se întorc. Arda e like... Pe chiar nu doar ce, wow. I try to watch, but Arda nu se întoarce. She's fascinated. Fuck, you're a creepy uncle. It's amazing, right? He's weird, man. Reapers are so fucking weird. Kyo se uită, nu schițează nimic. Se pare că he's seen some shit in his life. As you consume the flesh and the essence of this guy, you just absorb it and you take the soul as well. No, the spirit. Don't skimp on the details, bone crunching. Okay, you crunch the bones. Okay. You feast upon its flesh, being possessed by Zero, and like a feral demon, you just consume this body in a matter of minutes. As Zero becomes calmer, and her hunger, for now, subsides. In the moment you take in the Blue Knight's, the Eldritch Knight's essence, you see visions of his past, you absorb parts of his memories, and you see that he is giving orders, and și lui îi se dau ordine de priests and priestesses. Toată zona e împăienjenită de o grămadă, probabil, cât să zic, 40-50 de knights and priests and inquisitors. They all look for the entrance to the caves. It seems that they have means of finding whatever is inside via magic, and finally they find the entrance to the cave and they go in, except this guy and the rest. După estimările tare, probabil au trecut câteva zile de când sunt aici. oh shit. Distinct faces. Something about the leader. You see a few knights clad in black armor. Huge motherfuckers. They have great swords on their back. Izo sign. But they Izo also have signs. the Izo. They also have the Izo symbol. They are like black knights or dark knights in a sense. Full plate armor, helmet on. You can see a few younger ones. Undeva 20 ceva de ani. They have these beautiful white, gold and black robes. They have quarterstaffs. Aș zice quarterstaffs, dar de fapt sunt these magnificent, beautifully crafted staffs. Unii sunt făcuți din fildeș or ebony, or they look like priests and they are the leaders of the group. You also see this individual who seems to be the leader of everyone here. Știi cum aveau the plague doctors, mască din aia? Mhm.
Ceva de genul ăsta, îmbrăcat în armură și are fur and some leather straps, leather harnesses on him. Stai să... This is the leader, right? Seems to be the leader of them all, yes. Of this operation. Are și ăsta are un greatsword. Îl ține așa drept în spate. And he seems to give orders. And he says something. Asta cumva îți atrage atenția. Ceva de genul că... Finally, we have found the blue flame and its keeper. You lot will remain outside as we go and try to find it in the name of our Lord. They all bow and one of the priests goes and says, I'm sorry, my lord, but shouldn't we wait? We are not here to wait. In the name of Lord Izo, we have our mission. Now follow. And they all go in. I tell everyone they have a 3-day job. It's not only it's some knights with a plague doctor's mask. Dacă ne zici toate astea, o să se înțeleagă că we should wait, poziția ăla înseamnă că așteaptă să vină altcineva, oare? No hesitation. Privește și cu viziunea lui Orion, deci da. Then let's not waste any more time. If we move fast enough, we should be able to hopefully deal with all of them before reinforcements arrive. Also, I have about half an hour more left on my sphere, on my earthly star. I can still help us move undetected inside. As undetected as possible. I doubt they're unaware of our presence. Not anymore. Yes, well, we should hurry, but also be very careful. Remember, last time we explored some underground cavernous system, Imduk died, so let's be careful. Mircea, Hopefully they all of them triggered all the traps and all of that for us, so... Da. Stai un pic, vreau să întreb ceva scurt. Aici zice la Summoner că, deci asta știam și eu, deci eu pot să-mi schimb, da? Am dreptul la o schimbare, nu? La Summonerii. Nu, în afară de ăștia alți, gen de my main 3. Din câte știu, eu nu pot să-i schimb decât dacă moare unul sau ceva de genul. Aici zice, each time, la level 2, stai. You have așa summoned, unde mă? Your summoner ethereal completed a long rest, așa. At this time you can summon a different ethereal ally, the new summon appears in an unoccupied space within așa and you choose, it's așa. If you already have an ethereal ally from this feature, it vanishes when the new summoner appears. Da. The summon also vanishes if you die. Da, dar numai la sfârșitul unui long rest. Pe dimineața poți să înlocuiești sau ceva, știi? Ok. Nu, știam că poți să-i schimbi. Nu. Okay. Ce poți tu acum să faci dacă mai vrei în plus să mai ai? You can use your path action. My path action să mai chem unul din ceilalți, da. Exact. Da. Aia știu. Dai numai o oră. Dar da. We have to clear the bodies first before we go in. I want to, as soon as that little chat is over, I want to get a blue handkerchief from my pocket and go to Kerberos and try to wipe his mouth. Better now? Zero, darling? Is it better now? You don't get any reaction. Mm-hmm. Okay. But Kerberos Bodies, is elsewhere. De-aia mă întreb pe Zero, de fapt. Zero is not there. Zero is cloaking Kerberos. Can you prestidigitation the blood from the snow? blood. Okay. Yes. Then I will ask Garuda as well to grab bodies and fly them and throw them away. Ok. Arda la fel ia câte 2, fără nicio problemă. Faceți un pile undeva. You cover them with snow and leaves and branches and whatever.
Such a It shame will be this place wondering is that they be shooting perfect at for them. an ambush. Shall we? Let's go. Yes. So you go in? Yes. We hurry, but we are What? careful. Quietly. Ăla care a murit înăuntru. Îl scoatem Da, și pe la scoatem afară. și da. pe Ok, l-apucați de picioare și... Ok. Băgăm aici, nu te sunt și niște pietre, ceva, putem să-i acoperim, pietre, zăpadă, ceva, nu știu, facem. Dar poate ia și Garuda să-i boare, să-i arunce undeva, cred că. Da. Okay. What's the marching order on this? Kyo ar zice că e în față. I Și don't want eu. to be last și eu. Eu. Vreau să fiu printre la pe al doilea rând sau ceva. Eu sunt patriarhia. Eu aș vrea să fiu prin mijloc ca să pot ca să fie aura să cuprinde pe cât mai mulți cu... Pe toți, preferabil. Ce range ai la Nightshade? 15 feet. 15 feet? Area în jurul tău? Ah, Ei pe the heavy boys, the Toți, heavy ones. pe toți. nu, îi adică prins. stăm așa, știi, toți în jurul lui, știi? Așa, nu Păi eu cu Kyo o să fim un pic mai în față, poate, mai scouting-ish. Că eu am și Dark Vision și n-aș sta neapărat foarte, Ok. știi? Kyo mai în față. Ok, deci Kyo și Echo voi o luați un pic mai în față, restul you will huddle together around Orion to be in the Nightshade's ability. Ok. So, stealth checks, vă rog. Ok. Avantaj? Cu avantaj. Sau plus 10. Cu avantaj, da. Și tu, Echo, ai plus 10. Voi n-aveți plus 10, aveți doar avantaj. Ah, ok. 25. 12, sper că e grup. E grup, e grup. 13. Mamă, câte zaruri colorate. Uite și ce numere faine. Foarte frumos. Deci 15, 12, 13, ok, ok. 12 Daci Arda, 11 Garuda, 11 Orion, ok, 17. Hai să fi dată 300 la Kyo ceva. Numai dacă rămâne în jurul vostru. Rămâne. Eu cu el. Păi, Păi nu, că eu merg în față mai Ah, tu mergi cu el. fața, atunci e ok. That's life. Ok, Voiam asta e. pe Orion. Nu dă plus, dă numai la nu dă Păi nu, avantaj. avantaj. Da, uite ce... Ok, asta e. Ok. Știi, asta e. Ok. E liniște, stai un pic, e liniște, deci n-ar trebui să se audă zgomote. De la Orion. Pentru aia e avantajul. Ok. Da, dar... So, Echo, Hai. Echo, împreună cu Kyo, voi o luați înainte, restul o luați încetuți cât de încet puteți și, na, as stealthily as possible, being this pretty large group now, with the summons and everything. Arda face destul de multă gălăgie. So, Și cu ea ai dat stealth. am dat, dar nu se vede, am dat 12 și cu ea. Uite, reveal. So, Echo, as you enter this place, intrarea, în momentul în care intrat cu toții, de fapt, vă dați seama că era mult mai mare. Dar ce au făcut ăștia, au luat o grămadă de pietre din jur și le-au stivuit ca să facă intrarea mai mică. Și intrarea acum nu are mai mult decât 10-15 feet wide, dar era înainte mult mai mare și it goes down inside of this mountain range, this huge mountain range that stretches above you, beyond the sky and the clouds and the snow. As you enter, you can't quite grasp it, but it's a jolt of energy just passes through you. Instinctive, you put a hand around your chest, you look at the brand, you look at Kyo, look behind, Kyo te întreabă, is everything alright? Miroațea ceva, miroațea magie. It smells of divine magic. Similar to the shine of the Flamebringer, probably even stronger at this point. Alright. Well, at least we have the place, right? We've got the right place.
O să le zic și în spate la ceilalți. Be careful. They might know we are coming. Ok. Merg mai departe. Nu, dacă nu mă doare nici brandul, nici nimic, așa, ok, mergem. Okay, so you go and you go. After 5 minutes, 6 minutes or so going inside of this cavern system, this huge space opens up. You no longer you can't see the ceiling. For starters, it's completely black outside your vision. You also see a maze of towers. At a closer look, they are naturally formed, efectiv turnuri de 60, 70, 100 feet, poate unii peste. They go beyond your vision into the darkness. And there are tens and tens, maybe even more, everywhere. And probabil din cauza magiei, din cauza felului cum s-a format structura, care sunt alea stalagmite și care cresc de jos. Stalagmite jos, stalactite sus. Stalagnite, alea care cresc de jos în sus. They have these cone shape. They are very, very pointy. At a closer inspection, they are quartz. They have a quartz-like, crystal-like structure, and dacă aveți un pic de sursă de lumină, they glow. They reflect light a bit. Mircea, Da. can I say that at this point I would like to go after her? Because I remember I almost fucking died in a cave like this. O vezi în față, da, ok, you can leave the nightshade and you can go and ajungi în 2-3 mișcări lângă ea. Be careful. This being awfully familiar. I don't smell I was anything with different. Imduk. Do I Alright. detect any lights, any pulsating lights or something? Make a perception Any laser, like? Make a perception check. Alright. I don't see anything. I don't smell anything besides this magic, but Your eyes peeled. alright. Perception. Okay, that's that was Man, I want to roll a 1. Yeah. Nu vezi nimica shiny neapărat in your close vicinity, nu? o să mă las un pic mai jos și încerc să mi se regleze de Dark Vision să văd dacă vedem urmele la cei soldații care au fost și cum s-au dus, dacă mergem pe direcția care trebuie, dacă... Make a survival check. Make a survival check, please. Poți să ai avantaj că te ajută și Kyo. Ok, 25, 23 cât ai dat. Am dat critical. Da, mult. Ok, so with the help of Kyo, you do look around and you move like te miști like a feline or whatever. Sure. Te miști. You do see that they also went in and just fanned in different directions. Și vezi urme care s-au impregnat în gheața asta și vezi inclusiv stratele de gheață de la suprafață cum sunt caved in, distruse de heavy metallic boots. Îs o grămadă de urme. Și mai ales dacă vreau să fiu atentă dacă au fost ceva traps activate, dacă s-a întâmplat ceva, dacă chestiile astea, da. So, as you go, terminată te duci în dreapta, te duci în stânga, te duci un pic în față, te duci pe după turnuri, vezi cumva că s-au răsfirat soldații și în partea dreaptă, la un moment dat, vezi un grup, cred că de vreo 8-9 knights. Frozen, they are dead. And you see these 3 sphere-like, giant metallic spheres. They are fallen to the ground and damaged. So, whatever was inside of here, probably
they attacked the knights. Some of them died, but in the process they did destroy these metallic spheres. Then I want to follow the other set of tracks that goes away from that. That's done. They're done. Yeah. I'll tell the others, make then șopteți, ridic la toți. This way. Okay. This way. Te duci în partea Yes. stângă, and at some point after following for about 6-7 minutes the tracks just stop și se vede cumva că la un moment dat they just dau un dita mai wall-ul de gheață and it's like a dead end and you just go back and you begin to follow a third set of footprints and as you go you see the space begins to widen up more and more and more. At some point you see a river. Deja nu mai mergeți pe pământ sau pe pietre, you walk on a frozen river. Sau pârâiaș, Following footprint. mai degrabă. Mai greu un pic de urmărit în zona asta, but you've rolled pretty high. You can see on the edges footprints. And at some point, with your superior hearing and with the help of Kyo, și tu, Kerebus, tu nu vezi, dar ei doi, there's a bit of light in the distance. It flickers, so there might be a torch or an open flame. And it flickers. Or a laser gun. Or a laser gun, yeah. And it, you do hear voices. Again, fac semne, totuși, din alea că... You can't, from this distance, you can't quite make out what they are saying, so you need to get a little bit closer. Fac semn să ne oprim. We are getting close to them. Should we attack them again, surprise them, or try to get closer first and investigate and then... Get a bit closer, see what we're dealing with. I also summon Zero. Does this ring any bells? Does this place stir any memories? Zice că nu. De fapt, din cap că nu. Not in particular, nu. Okay. Kyo zice, I also suggest that we should move 2 or 3 of us, stay close and see what's there before we try to surprise them. There might be traps, there might be other things set. Well, Alright, let me go first, please. Știi, o să las cloak-ul și la tot las cloak-ul un pic în spate. Știi, o să mă urc pe perete și merg pe perete. Mă urc de sus pe perete și merg așa vertical pe perete, ca să nu merg pe jos. Dă-i un pic pe mult, să ia lângă tine. Yes, no, I put my feet on the wall and just walk. Dă-i pe mult, Adri, dă-i pe mult, te rog. Dacă... Ok, deci Echo începe să meargă, Kyo e like, well, I can't do that, so I'm just a normal mortar. Așa că... mă duc eu cu el ca să aibă aura aia de... Ok, so dacă e Orion cu Kerebus și cu Kyo, voi puteți să luați în față pe ultimele 5 minute de Pass Without a Trace. So, o să vă mai rog pe Orion și Kerebus. Dar am zis, let me go first. Give me a few Dar te moments. lasă, dar și ei vin. Dar și ei vin. Și eu vreau să fie liniște în prima oară, să mergem întâi un pic de scouting, să vedem cam cât sunt și după aia... Asta Dar zic, na, e ok. Orion cu Kyo și cu Kerebus. Ah, Cu Nightshade și cu Pass Without a Trace. Și tu pe sus, în față. I spider walk. on Ok. E un pic, e dificil, nu prea ai cum, pentru că sunt turnurile, dar ok, te urci sus pe un turn, dar sunt și alte turnuri în față, peste tot. Merg pe laturile. Apparently she's forgotten she can fly. Even if you do Use that- stupid potion. Ajungi sus și ce vrei să faci? Adri, mă asculți? Vreau să mă apropiu ca să aud ce se vorbește, cam cât sunt, dacă pot să-i văd. Deci, încă o dată, tu nu ai cum, trebuie să lipui, îți distanțe de 15, 20, 30 de feet între turnuri. E ca un labirint de turnuri. Tu dacă te urci pe unul, trebuie să sari pe celălalt. Aha, că nu, în sensul că nu, dar nu există perete. Există perete.
Nu sunt conectate. Prietene, de la tunelul ăsta pe care suntem. Nu sunt conectate, sunt turnuri. Ai, vida mai clever, nu acum. Da, și turnuri peste Și tot. super sus, n-ajung până sus pe tavan. Nici nu vezi și când te urci sus pe un turn, nu vezi tavan. Well, am înțeles greșit, am crezut că suntem într-un fel de tunel acum, că am ajuns la Nu-i tunel. învățat și am crezut că e așa mai... Ok, atunci nu o să fac aia. O să vin înapoi jos, well, I can't risk jumping and not getting my target. Și o să mă duc normal. Ce pot să zic e că în momentul în care te-ai urcat până sus pe un turn, you do see movement up ahead and there is, they have torches or something. There are people Atunci there. mai duc mai în față și mă urc pe alt tur mai aproape, să văd cât mai bine pot să tot așa, în sus. Ok, o să dureze atunci. Iară cobori, iară urci, tot așa, na. Also, you Păi nu, can merg pe fly. jos. You can fly. I forgot I had the potion. I forgot. Ok, tu-ți faci your thing. Ok, you're doing your thing. Dacă voi restul sunteți dispuși să așteptați, o să dureze un timp până se întâmplă chestia asta. Ea nu văd în Nu stau prea mult, dar vreau Ok. să vedem un pic, să nu ne... Nici Ah. eu nu văd. Ok, știi ce? Fă-mi un stealth check. Na. A new stealth check. Eu mănânc niște beef jerky. Ok. Ok, 15 stealth. Ok, so I'd say doing this, you all follow. Aveți practic 3 grupuri. E Echo, după aia Orion, Kerebus și Kyo și după aia the main group. So Echo, as you go using your dark vision, your spider climbing, at some point there is this ca un fel de clearing un pic mai mare. There are towers, still towers there, but there are smaller ones in the vicinity and there is a clearing and you can see and have a vantage point. You can see a group of knights. You can see probably a priest. They have robes, white and whatever. And there are 2 black knights. And they all... These 2 hold a person to the ground. And they beat the person. They smack the person, they punch the person. The person is in chains. And they just toss this person to the ground. And you can hear, and as the second group comes closer, you can also hear the priest says, "Now, tell us how to destroy the fucking barrier. We are in here for days and we still can't figure it out. If you don't tell us, then the torture is going to become even more gruesome." The person just coughs blood. "I'm telling you jack shit. I'm not telling you anything, you piece of scum, you piece of shit." Push, scuipă pe tipa asta. Race? What's a The race tipă, person? the priest, Nu, a zice că Echo își dă seama că e țămicote. Of course. And one of the Dark Knight just punches the Mikote in the face. And eu yeah, they are just becoming more brutal and brutal. repede mă dau înapoi, mă dau jos, vin înapoi la restul, le zic repede, ți avertez. We need to hurry, he won't last long like this. Then let's go Și to zic the exact cât am văzut, unde... Alright. Mi-au cloak înapoi pe mine și iarăși, cât mai în față. Vă zic cum au stat adunați și vă întreb. Again? Like before? All together? like before. I'm going to need some light this time. Au lumină, ai zis că au ceva lumină. Au și ei aici un torțe, foc sau au ceva? torțe, da. Deci aveam ceva să ne guide-uie. Da. Dacă ne apropiem... Let's do. Hai. Together! Alright, let's go. Și vreau... Tot Ok. așa, să sincronizăm, nu putem ataca deodată. Eu zic, I will take the priest. I will firebolt the priestess. Sunt două zone de unde puteți ataca fix pe dacă urmăriți pârâul ăsta sau dacă ocoliți niște turnuri prin dreapta. Ocolim turnul, să avem și un pic de cover dacă e nevoie după aia. Ok,
Okay, so you can try to sneak your way past these smaller towers and these stalagmites and crystalline structures and go closer, as closest Me, as you Orion, can. Kyo, and Ajin, we can take them from the distance, and you can jump them after the first wave of range attacks. Shidik, I want to blast the priestess. Orion, darling, choose your prey. I think I want to punish the ones that are torturing that poor fellow. Those bastards. Ok, so voi veniți din partea asta de jos, din sud, și puteți să vă mai mulți până acolo. trecurați prin zona asta. Sau dacă vreți să aveți un pic să fiți mai sus prin zona asta. Pe aici iarăși puteți, în caz că, dar aici deja vă văd, deci șansa voastră, nu prea aveți cum, că de fapt aici e sus. Numai Echo ar putea să ajungă pe aici, voi maxim pe aici ați putea veni. It's a head-on thing then. It's layers upon layers. Alright, get you guys the melee, I'm going Get to Silver the Ash ones to use down. the potion. potion. Goddamn fight potion, you fool! I forgot I had it. Do you want to use it? Sorry, Why? sorry. Do you want to use it, Carapace darling? Do you want to fly? Or can I still keep it? can keep You it. want to fly, right? Use it. No. Here, for you. Fine, I'll take it. I chug it. I would like to get up there. Go and kill them in a marvelous, beautiful way. You've got this. You're That- coming with that- me. Îți dau Caravelian Inspiration. Of course, darling, I'm always right here. Îți dau Caravelian Inspiration. Monster Carnival. Așa, nu Caravelian Inspiration. Așa. Și... Aging. You, which is... You pick. One question. Mircea, Da. do I... Seeing the guys, anyone with a Plague Doctor mask or a Plague Doctor mask at their hip or Nope. something? Nope. No. Okay. They Got it. probably died of frozen death. Eu iau pe ăsta. As soon as But before we... we... Da, zi. As soon as we, like... Puteți să vă puneți pe hartă, vă rog, ca să vedem un pic mai clar unde vă poziționați. Also, before we start this, again, I want to remind everyone that we should also remember and stay focused that reinforcement might be coming. Because of Orion's vision and what the Blue Knight said. We also have to watch our backs. Mai în spate un pic tot. Yeah. Așa. Și chiar vă să ții puținea și o să zbor? O să zbor acolo unde ești tu. Da. E pe feret, dar da. And Zero will fly with me. Ok. Zero, darling. A pleasure to be working together, as always. Și tu sar pe ăsta atunci, da? Yes. That's the plan. Ok. So, you all get into position again, trying to ambush them. Kyo, de data asta nu se face invizibil. Sau se face, mă? Hai să vedem. Ba, mai are încă 2 uses. So he's going to use another one and becomes invisible and just goes here. Ca să aveți un pic de flanking going on. And așa de Ne dai ceva, un preparation notice scurt? Păi dacă aveți timp să vă pregătiți, da. Căci eu De asta facem. I would like to use Melv's Minute Meteors. A, ca să castezi spelul ăsta? Da. Păi nu face nimic, doar să Lumină. vină meteoriții lângă mine. Doar lumină. Ok, sure. Lumină? Da, atâta timp că sunteți înăuntru la Orion și mai aveți încă Nightshade-ul, probabil câteva minute, you should be fine. So Să-l I casezi will... fix un pic înainte de tot, știi? Să nu dureze prea mult, să nu-ți ia cu... Da. Castezi și ați Da, încep vreau să... Avem voie să facem chestii de genul ăsta? Da, sure. Așa aș vrea și eu să am mirror image pe mine când începem. Ok, castează și tu Mirror Image, țineți minte tot ce vă castați acum.
Ok, eu o să dau pe The Two Dark Knights. O să folosesc Pact Action-ul și vă dau the Frost Giant Blessing ca să aveți avantaj la Strength checks. Nice. Ok. Long Strider s-a dus, right? Yeah, Long Strider-ul dacă s-a tot o oră dus. De atunci a scădut. Da. O oră a fost numai. Și cum este la asta? Frost Giant Strength? Frost Giant ceva? Și o să dau pe... Da. Targetul pe tine și apply effect. Man, ce fain îți Avem merge pus. chestia. Okay, so you all prepare to ambush them, to take them by surprise. Your wait, de data asta, Echo? You give the start? Of course. As you prepare to give the start, as you come closer, you fly, you all prepare. Nu văd unde e. Nu-l văd pe ăsta, pe Kyo. Păi da, că e invizibil. Invizibil. L-am făcut eu Ah. invizibil. Ah! And at this point, the cleric stops and says, Oh. "It seems that we have visitors." Se întoarce and looks in your direction, general direction, and Echo and Kerberos. You can see the priest has a third eye open up, red and brimming with fell magic. Păi, în momentul ăla, dacă zice asta, se întoarce și reacționează și o văd că e probabil brusc o chestie așa, Da. în momentul ăla și ca stat pe ea. Ok. Uite, Și ne oprim aici, că deja e 10 și un pic. Nu! Ne oprim aici. Ce edging să moară. No, it will be swift, it will be swift. O să dureze mai mult decât vă așteptați. Nu văzut deja. Atâta zic, Și nici vrea să ne facă ceva. she has an oratory class demon. What? Atâta She's vă an zic. oratory. She's an oratory class. She has an oratory class demon. Ah. She has owns? Yes. Așa că o să dureze mai mult Has decât a credeți. demon. Delicious. And No, she has wait, big boobas. disgusting. She has big boobas. She No, has a no. third eye and a demon. And Oh. boobas. Zero să This- fie sătulă bine. No, no. Asta, să fie We do sătulă not bine. eat oratories. We do not eat oratory classes. De fapt nu. Corect, nu avem voie. That's tainted flesh. It upsets hărtami. Exactly. Așa că cred But că e ok Hero să ne oprim aici. smiled. Yeah. Yes. Yes. Și o să vă și zic canon, in game o să știți în momentul în care se întoarce și Zero pune mâna pe tine și zice Oratory! Și în momentul ăla eu și casat, că s-a întors Ok, și castez. și tu și castezi. Ce castez? Da, ne oprim aici. Nice, nice. Nice. Pentru că se dă în 5 feet de ea și atunci o să mai ia și ea de... Și eu de aia, și eu am meteor și ăstea de tot de 5. Să nu omorâți staticul, băi. Păi nu, Că dăm sunt ea. în 5 feet de ea. Fools. Exact. Și eu tot în ea dau. No, ca no, să- we are geniuses. We are amazing. Nothing can stop us. We are invincible, unbeatable, magnificent, tot ce vrei. Na bun, hai să oprim. Ca o râmă te cațări acolo. Everywhere. Nu, Nu, că efectiv în să te picioare. În picioare, știi, efectiv picioarele așa și stă așa, efectiv, it's so weird, it's a weird thing. You can do that? Yes. Da, oprim aici This înregistrarea. is my darling Thank you for the son. session. This is my darling the sun. Da, mersi, Mersi și noi. sorry. Bye.